O nouă ediție a Poly Kids Fest, evenimentul organizat de Universitatea Politehnică Timișoara de Ziua Internațională a Copiilor, a transformat instituția de învățământ superior într-un uriaș loc de joacă pentru copii. Atracția zilei a fost balonul cu aer cald, pregătit să-i ridice pe cei mici în văzduh, dar și topoganele, teatrul pentru copii, spectacolul de magie, bicicletele sau atelierele cu experimente. Un parc uriaș de joacă pentru copii. Asta a fost stadionul Știința din Timișoara la cea de-a doua ediție a Poly Kids Fest, un eveniment organizat de Universitatea Politehnică de Ziua Internațională a Copilului. Activitățile pregătite au fost pe placul celor mici, dar și a celor mari. Cum ți s-a părut? Fain! Ai mai fost? Nu! Ce-a fost cel mai fain? Ce ți-a plăcut? Ridicarea! Credeam că ne ridicăm mai sus, dar și ei au fost destul, adică nu m-a mai dat niciodată. Cum a fost prima mea dată, a fost foarte frumos. A fost ca și cum aș zbura. Visai la asta? Da. M-am dat pe topocanul mare cu Mickey Mouse. Și cu cine ai făcut mai înainte poză? Cu Mickey Mouse. Cum ai cine acum? Cu cine ai făcut aici? Cu prințesa? Elta! Poly Kids a fost și pentru părinți un eveniment care le-a oferit prilejul să se bucure de entuziasmul celor mici. Ceea ce am văzut momentan și ceea ce au experimentat copiii, aș spune că excelent, foarte frumos. Foarte interesant, deci un prilej bun de a petrece un timp plăcut în familie. Foarte frumoase, chiar plăcute. Pentru fiecare grupă de vârstă. Vă mai simțiți copil cu activități de genul ăsta? Am vrea noi să fi făcut cineva activități de genul ăsta în copilăria noastră, dar mă bucur că acum este. Fiți atenție aici la aer, uite, dacă luăm ghecea din aer, o luăm. Printre cele mai vizitate standuri a fost cel de la Facultatea de Chimie a Universității Politehnică. Sperăm să formăm viitorii ingineri așa, cu experimente care sunt pe placul lor, cu aparatură și echipamente care să-i atragă, cu tehnologie de vârf. Am deschis până la urmă toate laboratoarele, sau mă rog, o bună parte din laboratoare. Avem foarte multe experimente, toate facultățile implicate, senzație și balonul. Amintiri pe care le ai la 6-7 ani te vor face ca ulterior să alegi foarte ușor o zonă. Sunt foarte multe fete, ceea ce iarăși e foarte bine. Îi face să alegi mai ușor să vii într-o zonă tehnică atât timp cât ai rămas impresionat și înțelegi mai bine să nu-ți fie frică de tehnologie. Până la urmă, toți vor veni într-o formă sau alta spre tehnologie. La mulți ani, copii! Cu ziua copiilor! Cu ziua copiilor!